Constanța, poarta maritimă a țării și inima orașului cu același nume, ridicat pe temeliile anticului Tomis, trăiește azi o epocă de mărețe împliniri. Odată cu creșterea ritmurilor dezvoltării industriale a României socialiste și cu strângerea relațiilor economice cu toate statele lumii, Constanța devine un mare port de tranzit de importanță europeană și, datorită amplasării sale la gura canalului Dunăre-Marea Neagră, noua cale navigabilă ce scurtează cu 400 de kilometri drumul Dunării spre mare. Construirea marelui port într-un timp scurt a obligat proiectanții și constructorii hidrotehnicieni să adopte tehnologii îndrăznețe de mare eficiență. Una dintre acestea este... Chesoane gigant în portul Constanța Sud. Soluția constructivă de cheu din chesoane gigant reprezintă răspunsul proiectanților de la Iptana București și al constructorilor hidrotehnicieni din Constanța la necesitatea ca noul port, prin care se derulează importul de materii prime și exportul de produse industriale, să poată primi nave până la 200.000 de tone diduai. Aceasta presupune realizarea unor fronturi de acostare adânci până la 20 de metri și o lungime de zeci de kilometri a cheiurilor, dotate cu utilaje și instalații de operare de mare capacitate la nivelul tehnicii mondiale. Suntem martorii unui eveniment de mare însemnătate tehnică, dar și afectivă. Prima fază a betonării în flux continuu a primului cheson gigant, conceput și realizat în țara noastră, rezultat al creației inginerești a Școlii Românești de Hidrotehnică. Chesonul reprezintă o structură celulară alcătuită din cilindri joantivi, solidarizați la partea inferioară printr-un radier. Diametrul cilindrilor este de 12,5 metri, iar grosimea pereților din beton armat de 35 cm. Execuția chesoanelor gigant se face pe o platformă special amenajată a calei pentru repararea navelor tehnice de 1500 de tone din incinta șantierului întreprinderii de construcții hidrotehnice Constanța. După armarea și betonarea radierului, chesoanele se glisează în prima fază pe o înălțime de circa 4,5 metri, urmând a se lansa apoi la apă. La realizarea lor își aduc aportul și specialiștii a întreprizei Coșuri Industriale, Glisări și Precomprimări București. Constanța. Simpozionul științific cu schimb de experiență din toamna anului 1985, patronat de Consiliul Național pentru Știință și Tehnologie și Ministerul Transporturilor și Telecomunicațiilor. Aici, cât și la Salonul de Invenții la Brăila, această nouă realizare a fost apreciată la justa ei valoare. Am folosit prilejul participării la simpozion a celor implicați direct în proiectarea și execuția chesoanelor pentru a le adresa câteva întrebări. Ce avantaj prezintă acest cheson în construcțiile hidrotehnice? Comparativ cu soluțiile aplicate până în prezent, utilizarea chesoanelor conduce la o productivitate incomparabil mai mare, întrucât prin punerea în operă a unui singur cheson se realizează fronturi de acostare de 40 până la 50 de metri pe toată înălțimea, cât a unui bloc de 7 etaje, până deasupra apei, înlocuind montajul sub apă a 40-50 de virole. Se transportă chesoanele gigante la locul de fabricație la destinație, viitorul cheu al portului.
În prima fază, chesoanele sunt aduse prin translatare la cala înclinată pentru lansarea lor la apă, urmând a se deplasa prin plutire spre locul unde se va desfășura faza a doua de construcție. Am aflat apoi că metoda de translatare este asemănătoare celei utilizate la mutarea unor edificii valoroase pentru înscrierea lor în ambianța arhitecturală modernă, păstrarea vechiului în nou. Aici translatarea se face cu aceeași grijă, deși efectul este diferit. Noul se adaugă noului. Se face lansarea la apă. Pentru a așeza chesonul pe cala înclinată unde va fi lansat după principiul lansării navelor, boghiurile de translatare sunt direcționate spre bazinul portuar. Momentul lansării la apă a primului cheson, prilej de emoții și de amintiri, ca de la orice premieră, pentru autorii acestei noi soluții tehnice. Înaintea botezului mării, o fotografie de familie a familiei de proiectanți și constructori. Colosul din beton și fier de 1500 de tone, îndreptându-se spre apă și, văzând optimismul acestor oameni care l-au zămislit, cu îndoiala profanului i-am întrebat: sunteți siguri că va pluti? Întrebarea nu mai necesită un răspuns. Chesonului îi se asigură un pescaj de maximum 3,5 metri după lansare. Este transportat cu ajutorul remorchierelor din dotarea ICH Constanța și amarat la cheul unde se continuă betonarea pereților prin ghisare până la cota finală. Tehnologia aplicată la execuția chesonului poartă amprenta de calitate și tehnicitate la nivelul cerințelor pe plan mondial, caracteristică lucrărilor efectuate de ICH Constanța.
Care este etapa următoare? Pereții cilindrilor chesonului, glisați până la 20 de metri, sunt umpluți gradat cu apă, această lestare asigurând stabilitatea chesonului până la terminarea lucrărilor. Odată încheiată și faza a doua de construcție, chesonul se transportă din nou prin plutire până la locul ce-l va ocupa în alcătuirea viitorului cheu. Acest prim cheson a deschis, de fapt, producția în serie industrială a chesoanelor necesare altor cheuri. Stare definitivă cu piatră spartă, chesonul va fi incorporat în viitorul cheu mineralier, urmând a se executa umplutura din spate, coronamentul monolit și suprastructura. Această soluție tehnică dublează ritmul de construcție a cheurilor în comparație cu soluțiile clasice. Chesoanele gigant contribuie astfel la ridicarea într-un viitor apropiat a unui port cu un bazin portuar de 6 ori mai mare decât în prezent, un port modern situat printre primele 10 ale lumii. Aici vor poposi sub pavilioanele multor țări ale lumii nave cu un deplasament de până la 200.000 tone dituit, rulând mărfuri și materii prime spre vestul și nordul Europei pe magistrala albastră, canalul Dunăre-Marea Neagră. Creativitatea tehnică românească s-a dovedit din nou la înălțimea cerințelor zilelor noastre. Fiecare dată cu interes maxim pe țărmurile pontului Euxin, atrași nu numai de mirajul etern al mării, dar și de amploarea lucrărilor ce se desfășoară în zona principalei porți maritime a țării. Este vorba de noul complex portuar care va întregi portul Constanța Sud, permițând acostarea navelor de mare tonaj, în special a mineralierelor și a petrolierelor. O lucrare vastă menită să răspundă cerințelor sporite, determinate de creșterea schimburilor noastre comerciale. Și iată că ceea ce exista doar pe planșetele proiectanților prinde contur tot mai pregnant prin munca unui colectiv deosebit de înzestrat, personalul întreprinderii de construcții hidrotehnice Constanța. A construi un port înseamnă a smulge apelor un teren ferm pentru viitoarele cheuri, iar hidrotehnicienii constanțeni îndeplinesc această sarcină lucrând după cele mai noi tehnologii de execuție, construcția cheurilor din chesoane gigant de beton armat. Este o soluție ingenioasă, care asigură o productivitate ridicată în comparație cu metoda clasică, în care cheurile se execută din blocuri mari de beton, cu tehnologie complicată, cu resurse multiple și costisitoare, angajate în execuție, precum macarale plutitoare de mare capacitate, scafandrii grei și utilaje auxiliare de transport pe apă. Ne vom ocupa deci în filmul nostru de prezentarea, sperăm cât mai exactă, a acestei noi tehnologii, construirea cheurilor din chesoane gigant. Ce este așadar un cheson?
Să urmărim acest desen animat, solidarizate la partea inferioară cu un radier de 65 cm grosime, celulele cilindrice ale chesonului, 3 la număr, cu diametru de 12,5 metri fiecare, cu pereții de 35 cm grosime. Chesonul se execută în prima etapă pe o înălțime de numai 4,5 metri, după care, de pe cala platformei, prin direcționarea corespunzătoare a boghiurilor, are loc translarea chesonului până la cala înclinată de lansare la apă. Chesonul lansat la apă prezintă un pescaj de 3,5 metri, urmând să plutească și să fie remorcat spre locul unde va fi adus la cotele finale și va fi amplasat în viitorul cheu. Am fost martor cu aparatul de filmat la executarea și pregătirea pentru lansarea primului cheson gigant realizat în țara noastră. Am trăit împreună cu hidrotehnicienii constanțeni emoțiile acestei performanțe tehnice deosebite a Școlii Românești de Hidrotehnică. Într-un timp scurt, fabricarea chesoanelor a intrat în producția de serie. Cu mijloace proprii, cu utilajele aflate în dotare, aici s-a organizat în mod exemplar executarea suprastructurilor cerute de noua tehnologie de construire a cheurilor. În timp ce pe platforma șantierului s-a trecut la executarea altor chesoane, în același timp, pe apă, are loc etapa a doua de turnare cu cofraje glisante la chesonul numărul 1 pentru aducerea lui la cota finală de la 4,5 metri la 20 de metri, cât un bloc cu 7 etaje. Paralel cu aducerea chesonului la cotele finale, se desfășoară o altă acțiune importantă pentru amenajarea teritoriilor portoare. Se pregătește patul viitorului cheu, temelia pe care vor fi amplasate chesoanele gigante. Amenajările portoare solicită un larg nomenclator de profesii și de la fiecare participant se cere o pregătire profesională exemplară și o atenție deosebită în toate etapele construcției. Ne reîntâlnim cu primul cheson, adus la cotele finale și transportat acum la locul de lansare. Aducerea chesonului pe locul de lansare, pe axul viitorului cheu, reprezintă o operație deosebit de complexă. Este totodată o premieră absolută, un adevărat examen pe care îl dau azi hidrotehnicienii români. După măsurătorile și manevrele de rigoare, ajuns în poziția lui exactă, chesonul gigant este balastat cu apă pentru așezarea lui pe patul de piatră pregătit. Metoda utilizată aduce și importante economii de energie prin folosirea ingenioasă a diferențelor de presiune a apei, a principiului vaselor comunicante. Cheson, fixat la adâncimea de 18 metri, reprezintă primul element al viitorului cheu. El va suporta în continuare câteva operații pentru așezarea lui temeinică pe patul de piatră. Fixarea lui definitivă se face prin balastarea cu piatră. Apa din cheson este restituită mării. Se fac măsurători pentru următoarele chesoane, care se vor alătura celui din tâi, într-o succesiune ce va duce în final la realizarea întregului cheu. De subliniat că noua tehnologie elimină imobilizarea macaralelor plutitoare de 100 de tone capacitate, a gabarelor porbloc și a stației de scafandri, utilaje deosebit de solicitate pentru celelalte lucrări portoare.
singur cheson realizează un front de acostare de 40-50 de metri, înlocuind montajul sub apă a 40-50 de virole, a căror execuție ar fi durat în jur de 6 luni. Noua tehnologie a chesoanelor gigant asigură ritmuri mai rapide de execuție. Se obține în acest mod dublarea capacităților de execuție a cheurilor față de anii anteriori, trecându-se totodată la construcția cu prioritate a cheurilor de mare adâncime. Coloși de înălțimea unor blocuri cu 8 nivele sunt aliniați după repere de ordinul milimetrilor. Îmbinarea lor dă naștere unui front de cheu impresionant, o lucrare hidrotehnică masivă, care va oferi posibilități de acostare a navelor de mare tonaj, va sprijini umplutura de pământ a platformei portoare și va permite amplasarea și exploatarea utilajelor și manipularea mărfurilor. Odată cu ultimele operații, umplutura de piatră din spatele cheului și execuția coronamentului monolit al cheului se conturează tot mai mult viitorul port, care va avea un bazin de 6 ori mai mare decât în prezent. Va crește astfel substanțial traficul de mărfuri, inclusiv pe canalul Dunăre-Marea Neagră, construcție importantă a anilor socialismului. Iar principala poartă maritimă a țării se va situa între primele 10 porturi mari ale lumii.